episod pe acest cont secundar. Astăzi ne vom juca Pet Simulator pe Roblox. Pentru cei care nu știu ce este acest joc pe Roblox, este un joc în care colecționezi animăluțe de cât mai multă putere sau ai un... Imediat o să vă arăt. Aveți această mașinărie în care colecționați aceste animăluțe și trebuie să le completezi pe toate. Unele trebuie să bani bani real ca să poți să le ai, unele nu. Deci, acum că ați înțeles ce este cu acest joc, aveți aceste zone de la Spawn World până la Fantasy World, de la Fantasy World la Tech World, de la Tech World la The Void, de la The Void la Axolot Ocean și de la Axolot Ocean la Pixel Wamp. Eu am avut 14 milioane de gemuri, iar acele gemuri le-am cheltuit pentru 2 Empyrean Axoloți și unul de la mine, așa am format un Pet Rainbow de 10 trilioane. Și l-am băgat eu la Dark Matter aici, la... Unde este la Dark Tech. Și am mai avut eu încă 2 peturi de care le-am avut aici, Pixel Cat și Storm Axolot. Și aștept să le fac, să se facă. Am deschis eu aici la Free Gifts, am deschis 3 cadouri pentru că nu e prima oară când încerc să filmez acest episod mirobolant. Și am să aștept până când se termină, până când se termină toate cadourile ca să pot să le deschid pe toate în același timp, să văd dacă îmi pică Huge Pet. Momentan nu am niciun exclusiv pet și vreau să scrieți în comentarii cine are încredere în mine să mă ajute cu un pet exclusiv pentru un episod. Chiar m-ar ajuta foarte mult să-mi scrie un mesaj în comentarii și vorbim în privat. Ce să mai zic? Am revenit, dar nu prea mai am atât de mult timp de filmat, așa că am zis să deschid ce am strâns. Până acum am strâns 5 cadouri. Din 5 cadouri, nu știu dacă o să ne pice ceva, dar hai să îi dăm drumul. 1. Ne uităm în inventar, ok. Ok. Al doilea. Ok. Deci eu sunt foarte curios. Ok, al treilea, nimic, nici de aici, cred. Da, perfect. Hai că perfect dacă e. Așa. Nimic, nici din al patrulea, what the fuck. Și... na. Cam atât. A fost cu... Oh my god, ce vrea băiatul să stai puțin. Ia, frate, ce vrei. Uite, ia, poftim. Îți dau eu de aici, uite. Aceștia sunt peturi. Am stat puțin să farmez aici. Am stat să farmez ca să dau peturi free la cei care o să-mi scrie în comentarii că nu au peturi și sunt începători. Am să le dau peturi, după cum vedeți, am 149 de bilioane de puncte. Miliarde, bilioane, nu știu. Așa că acum noi o să mergem la Pet Shop și pe episod vreau să deschid câteva... Ce mai vor, boys? Zi, băiatul. Hai să vedem. Și vreau așa, să deschid una din asta. De 2 ori din asta, scuzați-mă. Ok, deci asta este de 75 de bilioane. 71 de bilioane. O să mai deschid una și o să încerc să fac unul gold. Ca să pot ca acest pet să poată... Da.
Poftim, brother. Ok. Astăzi să facă multă lume fericită. Ok. Hai să ne ducem aici, să farmăm aici și nu prea am chestii. Ok, am terminat cu toate punctele. După cum vedeți, acestea sunt toate peturile care vor merge la voi. Inclusiv și acesta, cupcake-ul acesta. Deci cam ăștia sunt. Care le-am deschis de cât am zis? 180 de bilioane de puncte? Parcă așa, nu mai țin minte cât am. Bun. Acum, ce am vrut eu să fac de la început? Am vrut la cei începători, să le dau și gemuri. După cum vedeți, am 4 milioane de gemuri. Eu mă duc în bancă și am să depozitez gemuri. Am să depozitez 2 milioane de gemuri care vor merge la voi. Deci, după cum vedeți, 2 milioane de gemuri s-au dus. Și o să mai pun și toate peturile care vor merge spre voi. Acestea sunt toate peturile. Depozit. Deci, cam așa arată. 2 milioane de gemuri și câte peturi? 22 de peturi care vor merge spre voi la giveaway. Și nu prea știu ce să mai zic, așa că cam atât a fost primul episod. Ne vom revedea data viitoare.